Acum caut-o pe Daniela, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Inițial am găsit-o pe o plajă și construiește un castel. De la face temelia, după aceea pleacă undeva la munte, între niște păduri sub un munte, își construiește și acolo o temelie, iar se întoarce aici, iar mai construiește un etaj, iar e foarte entuziasmată, e foarte foarte fericită, foarte Optimistă plină de și viață, îmi vine să zic. Așa m-a plimbat cât ai numărat tu. Mare munte, mare munte, mare munte, mare munte. La un moment dat am perceput că cu cât se apropia să termine castelul, și cel de la mare și cel de la munte, între bărbie, între gât și între ceacra inimii, tot percepeam un punct ca un șurub care se tot mărea, se tot mărea, se tot mărea, se tot mărea și începea să licăre. Ziceai că e o grenadă din aia care are ceas și începe să licurească roșu ceasul ăla. Și în momentul când a terminat și a pus în vârf, în fiecare vârf, atât la castelul de la munte cât și la cel de la mare, a pus ca un fel de piatră mare, ca un diamant mare. În momentul când a pus diamantul la castelul de la mare și s-a îndreptat să pună și la cel de la munte, ăsta de la mare s-a dărâmat. După ce l-a pus și pe cel de la munte, s-a dărâmat. Și în momentul ăla a început să râdă și a făcut așa ceva genul, trebuie să iau de la capăt. Dar n-am perceput-o supărată. Am perceput-o că a început din nou să se așeze și tot îmi spune că nu face temelia bine. Greșește la temelie. Și la munte și la mare, greșește la temelie, se avântă prea repede, construiește cu prea mare entuziasm pentru că îi place să vadă rezultatul final. Dar rezultatul final nu este persistent pentru că nu are temelia bună, se crapă temelia. Hai să vedem unde se grăbește și care este cauza. Se grăbește să avanseze, se grăbește să vadă rezultatul final. Îi place să vadă rezultate rapide, uimitoare. Bun. O să vedem mai târziu ce recomandări îi se face ca să nu se mai grăbească și să o ia mai ușor. Deocamdată, da, dacă îți mai transmite ceva, dacă nu, o să începem să vedem ce putem face. Îmi spune că poate să ia o pauză, că oricum a obosit puțin și după care se apucă iar de lucru. Dar râde, e foarte veselă. Și îmi place felul în care este îmbrăcată. Are o fustă din asta sub buric, petrecută, e un maro deschis și deasupra abdomenul gol și deasupra are ca un fel de sutien, dar nu e sutien, e din ăsta mai lat, așa, alb, dantelat. Îi place să-și lase plexul solar liber, asta o încarcă. Asta o conectează cu natura, îmi spune. Simte energia mai bine în momentul în care are zona asta liberă. Stă foarte bine deocamdată. Hai să vedem punctele ei. Bun, punctele ei puține, deci începem cu o curățare. Hai să vedem întâi dacă are contracte, dacă mai are ceva, conexiuni, cordoane noi cu cineva din lumea nevăzută și după aia mergem la curățare profundă, așa cum își dorește ea. Are cordoane cu entități, contracte nu are. Dar cordoane cu entități și cu astralele inferioare a făcut pentru că îi place foarte mult să caute, să-și bage nasul. Are o curiozitate care câteodată îi creează probleme, dar scapă repede de ele și iar râde.
Adică știe, stăpânește jocul energiilor, Am învățat. frecvența, da. Am învățat și iar mi-arată abdomenul. Bun. Păi să curețe cordoanele, să taie toate legăturile cu oricine, cu orice, să vedem care mai este și alt motiv pentru care are conexiuni cu entitățile. Vedem după aia când o curățăm și îi scoatem toate programe, toate emoțiile, deocamdată să-și pună intenția acum să curețe toate cordoanele cu ei, să se deconecteze pentru totdeauna și să interzică să se mai apropie de ei și după aia facem noi. A început să râdă și a zis, când i-am zis să-și curățe cordoanele și așa, și a zis și să le taie, și a început să râdă și a zis momentan. Mai are de lucru, nu? Zice că nu e vorba că mai are de lucru. Îi place să socializeze, îi place să comunice și îi place câteodată să obțină întrebări. Nu se sfiește să vorbească cu lumea, în ghilimele, pentru noi nevăzută. Îi place să vorbească cu toate ființele pe care le întâlnește. Vorbind cu ele, automat se produc conexiuni. Păi se produc conexiuni cu lumile nevăzute și când vorbește cu lumea fizică, reală, cred. Cu orice tip de oameni, e sociabilă, îi place să-și facă prietenii sau cum? Și dintr-o carte și dintr-un film se produc conexiuni cu lumea nevăzută, dar obligatoriu și cu cea fizică, da. Adică și prin cea fizică se poate conecta foarte ușor, după cum ai zis, și cu autori și cu... Zice, e același lucru. Da, e același lucru, că toți sunt, nu prea sunt persoane neconectate cu entități și ca atare fiecare conexiune cu un om îi preia conexiunile de cele mai multe ori, nu mereu, și cu entitățile, da? Mi-arată, în momentul în care vorbești, mi-arată un copac. Și sunt anumite entități cărora le place să mai stea în copaci. Formează un fel de simbioză cu copacul respectiv. Da. Și mi-arată că, în timp ce vorbeai, mi-arată că în moment ce tu te conectezi la energia copacului respectiv, în moment ce tu vorbești cu copacul respectiv, se creează conexiuni între tine și copacul respectiv, dar copacul respectiv deja este conectat la mai mulți și la mai multe. Și e ca și când mi-arată așa niște fire care se resfiră și la entități și la alți copaci prin acest copac. E un fel de simbioză. Exact, ramificată. Dar ce îmi vine mie acum este că chiar dacă noi ne ducem, unul dintre noi ne ducem la un moment dat să îmbrățișăm un copac, chiar dacă a fost îmbrățișat și de alte persoane și de alte entități, da? Noi doar dacă suntem pe frecvența celorlalți ne conectăm cu ei, altfel nu e obligatoriu, e așa? Oarecum. Adică nu e obligatoriu să ne conectăm cu toate frecvențele cu care a fost conectat copacul la un moment dat, de-a lungul timpului. Nu, asta da. Așa conexiunea... că ne întrepătrundem cu câmpurile, dar nu luăm nimic de acolo dacă nu suntem pe frecvența acelor câmpuri. Corect. Da. Bun, ca să nu se teamă lumea că dacă ne ducem să îmbrățișăm un copac, gata, putem să luăm orice de acolo. Păi putem să luăm orice și de pe stradă și la serviciu și la magazin când ne ducem. Important e să stăm în câmpurile noastre, să avem frecvența ridicată, să stăm noi cu noi și nu ne conectăm cu nimic. În primul rând trebuie să nu avem frică. În primul rând, da. Să avem încredere în noi, să fim stăpâni pe noi și stabili emoțional. Bun. Și oricum când ajungem acasă seara să ne deconectăm de tot și toate, da? Și după ce citim o carte, cum am mai spus eu în postări, și după ce citim o carte ne deconectăm de situațiile, de autor, de personajele, că trăim cartea aia. Ai văzut că intrăm cu totul câteodată în poveste. Și atunci e nevoie seara să ne conectăm. Asta cu ne deconectăm de tot și toate, a strâmbat din gură, a zis că aici nu prea este de acord. Ce să specificăm la deconectarea noastră seara?
eventual și toate ce ne creează neplăcere, trebuie să mai menționăm. Tot și toate ce ne creează neplăcere, nu? Nu prea e de acord când te aude aici. Îmi arată că e ok. Ea este de acord. Îmi arată exact cum face ea. Purifică cu energie de curățare. Mi-arată toate cordoanele, toate conexiunile, locurile prin care a trecut și îmi spune exact așa, mie ca parte subliminală, energetică, mi este foarte simplu să fac chestia asta așa. Adică e ca și când dă cu mâna prin intenție și a curățat absolut tot pe unde a mers. Pentru voi acolo în fizic este puțin mai dificil pentru că trebuie să stați cu atenția cam pe fiecare lucru în parte. Dar faza cu tăiem toate conexiunile aici îmi spune că nu este de acord pentru că spune exact așa, o conexiune întreruptă, în adevăratul sens al cuvântului, nu mai poate fi refăcută la fel. Și mi-arată exact o mamă cu copilul ei și îmi spune exact așa, dacă o mamă cu copilul ei taie cordonul, din start s-au tăiat toate simțurile între ei doi. Nu mai comunică nici la nivel emoțional, nu mai comunică nici la nivel mental, nu mai comunică energetic absolut deloc. Mi arată ca doi indivizi separat. Iar conexiunile astea au și ele rostul lor. Plus de asta îmi spune exact așa, anumite, zice, anumite contracte, anumite înțelegeri între suflete, oricât ai vrea tu să cureți, să cureți, reușești, oricât ai vrea tu să tai acel contract, acel cordon cu persoana cu care ai contract, se va tăia cordonul respectiv, dar se va reface. Da. Refăcându-se, nu mai există aceeași conexiune, nu mai există aceeași îmbinare, nu mai există aceeași chestie. Ea îmi spune exact așa, de curățat, da, de tăiat, Bun, deci cum ar fi ideal să facă orice om care vrea să nu rămână conectat cu agresivitatea pe care o preia, sigur că da, un om simplu pe care o preia într-o zi de dimineață până seară pe oriunde trece el, și la serviciu și la tot. Îmi spune că nu se aplică oricărui individ. Depinde foarte mult de frecvența pe care se află individul respectiv. Obligatoriu curățat. Curățat câmpul lui, în primul rând. Dacă ajunge acasă să-și curățe câmpul. Câmpul și cordoanele, conexiunile pe care le-a făcut. Și îmi spune exact așa, mai degrabă aș puncta pe tăiat cordoanele cu persoanele care îți fac rău, care ți trimit rău, care te abuzează, care te agresează. Da, care îți creează stări neplăcute, da. Dar cu persoanele de suflet ție este perfect curățat să rămână, și cam atât. Pentru că sunt foarte puține persoane care mi-arată că sunt, mi le arată așa sus, traduc prin înalt vibrațional, înalt frecvențial, cu aceștia nu poți comunica. Deci persoanele care sunt înalte vibrațional și frecvențial, care sunt conectate la persoane care mi-arată membrii familiei, de exemplu, care sunt mai jos frecvențial. Și îmi spune exact așa, cu ăștia nu poți comunica telepatic pentru că nu te aud. Cu ăștia comunici prin cordoane, le transmiți emoțiile prin cordoane. Asta e diferența. Aici trebuie avut grijă. Păi și cum să facă cu cei care... Să curețe cordoanele. Să curețe, doar să nu taie, să nu se deconecteze. Să curețe, să nu taie. Bine. Îmi spune că asta este părerea ei văzută din punctul ei de vedere. Mai departe de noi decide. Și îmi spune exact așa, nu poți să aplici la general. Depinde și de dorința fiecărei persoane în parte. Da, la urma urmei face fiecare cum simte nevoie. Corect, corect. Nu există o formulă generală pentru fiecare tip de persoană. Bine. Atunci, ea ce să facă cu aceste cordoane? Nu știu dacă le-a curățat, le-a tăiat. A curățat absolut toate cordoanele, a tăiat cordoanele cu entitățile și cu astralele inferioare. Restul doar le-a curățat. Foarte bine. Acum poți să-i faci o scanare, da? Să vedem că vrea să știe ce
Ce și cum stă? Stă bine și a început să râdă, știi? Stau bine și s-a așezat așa turcește, cum ar veni, știi? Și și-a pus mâinile așa pe picioare. Îmi place foarte mult râsul ei. De exemplu, acum cât am stat de vorbă, am fost la castelul care tocmai s-a dărâmat de la munte, știi? Și în spatele nostru și în momentul când râde, are un râs atât de frumos încât răsună toată valea. Oh, ce frumos! Da, e ecoul ăla al râsului ei, mă face și pe mine să râd. Foarte bine. Am spune că încă mai are puține emoții pe care le-a conștientizat, unele le-a eliberat, unele urmează să le elibereze, doar că are ritmul ei de eliberare și îmi spune că foarte mult a început să o ajute construcțiile acestea. Pentru că vrea să vadă rezultate. Nu o mai interesează trecutul, nu o interesează foarte mult viitorul, o interesează foarte mult prezentul, iar ca să fie în prezent, ea se axează foarte mult pe astea două construcții. Îmi spune, în momentul în care îmi pleacă mintea hai-hui, mă duc la mare. În momentul în care iar îmi pleacă mintea hai-hui, vin după minte la munte, îmi spune, nu prea o las să ia stânga-dreapta. Zice, rezultatele se văd atât în fizic, pentru că avem o comunicare relativ destul de bună, dar în special aici, buna mea dispoziție o ajută foarte mult pe ea. În fizic se referă. Da. Și în fizic, cum s-ar traduce aceste două construcții de la mare și de la munte, ca să înțeleagă și mentalul ei? Ce vrea să-i transmită prin acest? La ce tip de comportament se referă aceste două construcții? Iată, una la munte, una la mare. Nu înțelege întrebarea ta exact. Sau la ce stare se referă? La ce situație? Entuziasm. Ca stare este entuziasmul prezentului, îmi traduce spiritul ei, pe înțelesul meu. Entuziasmul prezentului, creativitatea din prezent, faptul că ea îmi spune, face construcțiile astea două în mod simultan, oarecum, o ține ancorată în prezent. Tocmai de aceea a început să-i meargă bine relațional, tocmai de aceea a început să-i meargă bine financiar, tocmai de aceea a început să-i meargă bine pe plan sufletesc, a început să se simtă întreagă, spune spiritul ei. Iar râde în continuare. Aș putea să întreb ceva? Da, te rog. Cum aș putea face, ce aș putea face, ce anume ar trebui eu să cumva să practic pentru mine în fizic ca să am o conexiune mult mai bună decât destul de bună cu partea mea subliminală? Dar aveți o conexiune foarte bună, spune. Decât că ești câteodată grăbită și nu că nu stai să o asculți, prinzi, îmi arată că ți trimite mesajul și tu îl prinzi de mers. Nu stai de cele mai multe ori să-l metabolizezi, să-l integrezi. Dar conexiunea voastră spune că este destul de bună pentru momentul în care sunteți. Okay. Spune că dacă tu îți dorești să stați la o ceașcă de ceai sau de cafea, momentan nu o să se întâmple lucrul ăsta. Cine cu cine? Mulțumesc. Partea subliminală cu partea fizică așezate la o masă concomitent în același timp. Nu se va întâmpla față în față. O aștept. Încă, da? Ai zis. Încă. Corect. Încă. Dar spune exact așa, să nu se grăbească. Da. Îmi arată saltul uriaș pe care l-a făcut într-un timp pământesc foarte scurt. Ai un an de la prima hipnoză, Daniela? Da. Ai un an. Ok. Da, într-un an, iată cât ai evoluat. Corect, și spune că este un salt foarte mare pentru o perioadă pământească în această densitate. Spune că evoluția ei gradată mi arată foarte, foarte, foarte mare. Da. Ține de dorința ei. Uite că dacă ai dorință, se rezolvă. Bun. Să lămuri și aspectul ăsta, hai să-i faci scanarea. Maria, să vedem ce blocaje, ce emoții, ce... Dacă Nerăbdare.
Are foarte multă nerăbdare ca și emoție, nu-i percepe energie Stagnantă, blocatoare? Îi percep puțină energie stagnantă, cea sexuală. Încă îi percep puțină încăpățânare în cap, în piept, în abdomen și în rinichiul stâng. Căpoșenie, iar îi percep în spate, în gât, în ochi și în frunte. Rușine și umilință încă le scoate din uter, din șolduri și din abdomen. Iar nerăbdare, rinichi, vezică urinară și splenă. Apăsare pe piept, teamă de viitor. Teamă de destructurare, iar teamă de eșec în piept, în gât și în tâmple. Puțină mândrie, nu foarte multă, în stomac și în intestinul subțire. Chakrele degetelor, la fel, percep puțină energie stagnantă în ele. Văd puțin extompată culoarea de la chakra sacrală. Îi percep câmpul inimii, nu-l încadrez la dezechilibru, dar are momente când pulsează foarte mult, se extinde foarte mult, știi? Exact așa, cam cum ticăie inima, știi? Buf, buf, Pulsează. buf, buf. Asta se datorează nerăbdării, știi? Da. Meridianul ficatului, meridianul intestinului subțire, nervul vag, e puțin închis. Sunt puțin închise la culoare. De aici senzația de, n-aș spune nervozitate, aș spune mai degrabă puțină oboseală, puțină agitație. Îmi spune că o ajută să o bea din când în când seara niște ceai de parcă sălcioară ea asta. Cum se numește floarea asta, mă? Și de salcâm. Da. Aha, floare albă de... Corect, floarea albă de salcâm. Și sălcioară și floarea albă de salcâm. Îmi arată și o infuzie cu ce e asta, cred că rosmarin. O calmează când devine, când pune întrebări multe. Răbdătoare. Corect. Rinichiul drept, el percep puțin, nu mult, e curat, dar el percep puțin mai mic. Da, el a mărit puțin. Și percep inima mărită. Dar nu este o problemă fizică, tot așa, entuziasmul ăsta care îl are, pur și simplu nu e în mod constant, fluctuează.
Fluctuând, trebuie să-i mărească puțin inima ca să nu-i provoace șocuri frecvențiale. Dar eu aș zice că e îndrăgostită. Așa aș traduce în termen popular. Da, da, da. Dar căpoșenia cum să spun, câmpul inimii ei s-ar face și mai mare. Dacă? Da, dacă n-ar activa ea căpoșenia asta. Își blochează, își frânează amploarea, sentimentele emoțiile. Ample, da, plăcute prin... O dezavantajează lucrul ăsta, spune spiritul ei, pentru că spune exact așa, în momentul când faci ceva care îți place, mi-arată câmpul inimii, cum se mărește uniform. Se mărește corect, uniform, de jur împrejurul tău. Da. Iar chestia asta te ține și în protecție, chestia asta îți și atrage lucruri benefice pentru tine, chiar dacă plăcerea respectivă este de scurt moment. Mai degrabă și-ar impune de la bun început, îmi place momentul ăsta, vreau să-l trăiesc la adevărata lui valoare, sentimentul respectiv. Cât o fi să țină, când nu mai ține, asta e. Ca să excludem atașamentul care ar urma de după, fie că e vorba de o persoană, fie că e vorba de un obiect, fie că e vorba de un loc, fie că e vorba de o situație. Și aș mai adăuga eu, Amalia, inima nu obosește în variațiile astea de pulsiune? Variațiile astea de du-te vino a fluxului energetic? Nu e vorba că obosește. Inima fizică, mușchiul inimii, zic. În timp. Nu știu, e recomandat așa ceva? Sau nu e firesc, e normal să fluctueze așa? Păi, în mod normal, nu e firesc să fluctueze, pentru că aici intervine conflictul care îl blochează, știi? Nu e vorba că obosește, e vorba că e frica aia să-ți dai voie să fii fericită așa. Da, asta pe de o parte, da. Dar inima nu obosește. Okay. Mai ales când trăiește sentimentul ăla de entuziasm, cum îl are ea în momentul ăsta, nu obosește, ba din contră se regenerează. Regenerându-se inima, câmpul respectiv, având frecvența atât de mare, regenerează și restul organelor. Da, e clar. Dar să rămână pe frecvența asta, zic, să nu... Păi să scoată căpoșenia, să nu-și activeze și să nu-și reactiveze căpoșenia. Da. Bun. Acum ai scos încăpățânarea, da? Rezistența, ca să zicem așa. Rezistența la a iubi. Am scos-o. Nu rezistența la a iubi, rezistența la a-și da voie să fie fericită. Păi da, dar la ea intervine îndoiala, neîncrederea în ce va fi, cum este, în ce Da, pentru că și le reactivează singură și asta spune spiritul ei, că cel mai ok este să își dea voie să fie fericită, dar cum să spun, să stea de vorbă cu mentalul și cu ego-ul ei de la bun început. Îmi place persoana asta, îmi place situația asta, vreau să mă bucur de situația asta, cât ar fi să dureze. Ca după aceea, în momentul în care se întâmplă ceva sau persoana cealaltă pleacă sau situația cealaltă se destramă, să nu reactiveze după aceea atașamentul, corpul de durere și emoțiile astea de îndoială, de vinovăție, de frustrare, de... Da, adică a fost o experiență, a fost frumos, am fost mulțumită, asta e. Mergem mai departe, da? Să nu regretăm nimic. Corect. Din toate învățăm ceva și ne întărim. Bine. Și se exclud așteptările. Da. Asta în primul rând. Nu-i percep altceva nimic față de ce am spus. Bine, hai să vedem liniile de potențial. Incertitudine, una. Așa.
Una. Mhm. Să scoate incertitudinea de acolo, să curețe, să-și umple cu noua ei frecvență, cu noua ei conștientizare, cu lumină, cu încredere și să-și proiecteze ceea ce o face să fie fericită acum și în viitor. Din toate punctele de vedere, financiar, relațional, al sănătății și ce-și mai dorește ea. Poți să spui acum, Daniela, pe această linie, să-ți îndeplinească tot ce e mai bun și mai frumos. Știu ce și-a pus pe linia asta, este ceva wow, dar nu-i spun. Îți dai seama că nu o să scapi. Îți dai seama că nu o să scapi până nu-i spui. Până nu-i spui. Nu-i spun, îi spun doar atât. Am întrebat 5 puncte, dar nu-mi spune, adică ar fi maxim 5 ani, dar e cam mult 5 ani. Aha, de realizare. Până la realizare, ca să zic. Bine, a curățat și a pus, mergem mai departe. Hai, deconectare de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități câmpurile lor, dacă are. Dacă nu are, de la ce are, să se deconecteze. Se deconectează, stai că eu încă mă uit pe linia asta. Okay. Așa. Da. Așa, acum o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective. Am deconectat-o, da? Okay. De ce râzăm? Așa. Ceva interesant. Dacă a existat vreo hipnoză în care să se râdă atâta. Da, e foarte interesant și e foarte drăguț acum. Nu-mi dau seama, de asta mă uitam și râdeam că mă străduiesc să văd dacă implică și religia sau nu, da? E ok. E destul de conștientă, bănuiesc. Și știe ce trebuie să facă ca să nu implice religia. Nu, s-a întors după linia asta la mine și râde, știi? Adică îmi dă senzația, da, e ok, nu-i problemă. Mai facem o sesiune după, Daniela, nu-i problemă. Ok. Oricum poți să-i transmiți ca informație, Amalia, ca să fie prudentă. Știe, dar tot râde. În subliminal, ca să zic. Bun. Știe, dar tot râde. Aha. E o experiență. Important e că rezultatul e frumos. Nu e problemă, foarte facem după altă sesiune. Intră tu aici. Deci intră în experiența asta. Fii fericită așa cum este și după aia vezi tu cum da, clar. Cum se mai curăță toate cele. Așa, unde a rămas persoanele. Curățat cordoanele cu persoanele din actual și transgenerațional. Să vedem dacă transgeneraționalul le-a curățat, n-a interesat-o. În schimb, cu fata, cu prietenul, cu părinții, cu colegii, cu toți ce mai are de curățat să vină în fața ei. Da, sunt curățate. În schimb, stai să mă concentrez puțin pe partener. Una la mână. E ceva karmic? Să te uiți între timp. E o experiență nouă, da? Este o experiență nouă. Îmi place. Are emoții. Îl percep într-un costum bleu maren cu cămașă albă, cravată și are în partea stângă, la buzunar, un colț așa de batistă albă ridicat. Când stă cu mâna dreaptă în buzunar, când scoate mâna și o pune pe lângă el, când lasă capul, adică să vede care emoții. Ca și compatibilitate percep 10 și mai apare un 0. 100% e compatibilitate între ei. El ține la distanță. E ca și când e ca și când îl pune la niște teste.
Iar el parcă ar sări așa puțin pe ea să o îmbrățișeze, știi? Tocmai de aia și are emoții, că nu știe ce să facă, să ducă să o țină de mână, să stea că sunt și eu prezentă, adică e dragul de el e între două, dar ea e foarte serioasă, știi? Ea mustăcește așa, se uită pe sub ochi la mine, mustăcește, să vede că îi place și se uită la el foarte serioasă, știi? Bine. Să-și transmită ce au de transmis. Cordonul bănuiesc că e curat. Vezi cu celelalte persoane. Energetic, intențiile lui sunt serioase, dacă mă întreb pe mine, și spun și de ce. Îi percep conectați prin inimă. Deci nu văd să aibă cordon mental sau în altă sexual, parte. nu. Cordonul e de la inimă la inimă. Nu există interese meschine la mijloc. Spiritul meu spune că dacă ar fi interese meschine, ar apărea mai târziu. Nu acum, când se formează bula aia de iubire de jur împrejurul nu e exclus, ei. da. Nu este exclus să fie și interese meschine, nu este exclus să se să apară în fizic conflicte între ei, nu este exclus, dar momentan, cam primul an sunt de obicei în primul an, protejați. Frecvența e înaltă care nu lasă loc niciunei corect. Fel de... Și dacă ar fi karmic între ei doi, acum n-am putea să vedem, pentru că câmpul ei emite către el, câmpul lui emite către ea. Ok, știi? Înțeles. Da. Deci nu pot, n-aș zice că e karmic totuși. Bun. Hai să vedem ce mai are de curățat. Nu le taie cordonul, cu restul percep că a tăiat, nici cu fata nu-și taie cordonul, îmi spune că se înțelege mult prea bine cu ea acum ca să-l mai taie. Și oricum fata o percep, stă așa cu mâinile așa, cu capul pe palme și se uită la ei doi și parcă o percep foarte drăgăstoasă. E mulțumită de ce vede. Cum o vede pe mamă. Bun. Cu transgenerațională, deci că nu mai are, așa. Hai să chemăm spiritul ei, să vedem. E acolo. E integrată. E integrată, deci nu mai are rost să... O punem la probe. Conexiunea cu pământul este făcută? Și cu sursa. Și cu sursa. Ce bine stai, Daniela, felicitări. Integrarea celor trei părți, zici că e făcută. E integrată, da. Hai, curățarea casei. Uite, spiritul meu spune că dacă tot trebuie să-i atragem oarecum puțin atenția, că un lucru nu l-ar face bine ca să pară mai interesant, spune spiritul meu, da, o spune așa pe un ton, are momente când intră puțin în masculin. Da, își revine repejor, dar tot are tendința aia de a fi puțin bărbat. Da, își revine repejor. Păi asta destul timp singură, da? A intrat vrând nevrând în energie masculină. Curățarea casei? Puțină confuzie, energie de puțină confuzie. Îi percep în pereții exterior, cum ar veni, cei cu geamuri. Și la ușă percep puțin, n-aș spune negativitate, aș spune mai degrabă energie venită de afară, care a vrut să intre, să se instaleze și e, cum să spun, puțin cam mucegaiul ăla pe la ușă, de jur împrejurul tocului, știi? Deci mai trebuie curățat foarte puțin. Corect. Pe alocuri. Foarte bine să curățăm cu frecvența ei de acum. Cum știe partea ei subliminală, integrată, frecvență înaltă, să curețe toate energiile vechi, nefolositoare.
să umple cu bucurie toate obiecte, tot spațiul, toți pereții, fericire maximă, de cea mai bună energie, de cea mai bună calitate. Da. Și hai robinetul abundenței, să vedem cum este și dacă îi face recomandări. Curge robinetul abundenței, n-are... Pe financiar n-are niciun blocaj. E doar... e doar memoria aceea, un punct în memoria ei celulară care are frica că se distruge tot. Asta e lipsa fundației. Crederea. Stă cu frica că într-o secundă totul se poate destrăma. Hai că am aflat. Și al doilea punct. Bun, deci să scoată acest tip de program, de emoție. Aici îl scoate, dintre gât și inimă. Ăla îl scoate. Vezi, dacă e și în emisfere, cumva vreo amprentă, să scoată și de acolo și din câmpuri și din toate celulele ei, să scoată absolut tot ce ține de această emoție, să scoată în afara ei, să transforme în încredere, în iubire, în lumină pură, în ce vrea ea. În armonie, în fericire. În bucurie și-a transformat. Bun. Vorbeați voi un subiect despre loialitatea față de familie. Ce ați vrut să spună? Ce ați vrut să spuneți? Daniela. Are program de loialitate față de familie. E de bine, e de rău? Cum vezi? Nici de bine, nici de rău. E o susținătoare a familiei. Îi place să facă parte din stup. Trage și la bine și la greu cu stupul. Ca să-și creeze familie? Nu e individual. Nu mă refer la familia să-și creeze familia, mă refer la familia actuală, existentă, stupul deja creat. Familia din care face parte, în fizic. Corect. Bun. Proiectul ei cu casa, cum îl vezi? Cu terenul, cu frații, cu casa? Este benefic 100%. Ok. Ceea ce îmi arată la casa respectivă, îmi arată cu 3 intrări, dar intrarea ei eu percep către est. Da, așa vreau. Și e bine? E compatibilitate cu intrarea respectivă din Are compatibilitate cu intrarea respectivă, tocmai de aceea mi-a și arătat de sus. Aici e primul frate, în capăt e primul frate și ea este cu intrarea către est. Adică ea mi-a arătat acolo intrarea ei la casă. Se întemeiază fricile ei de neîncredere privind achitarea? Nu, n-are nicio bază. N-are nicio bază temeinică, nu? Nu. Era memoria respectivă celulară care era frică. Care s-a curățat acum, da? Corect. Bun. Să-și crească încrederea în ea. Spuneți pe linia de potențial, Daniel, acum. Încredere totală, permanentă, din toate punctele de vedere, inclusiv pe această situație, pe această acțiune de mers pe care l-ai început, așa încât să se finalizeze în condiții optime pentru tine și pentru toți ceilalți membri, da, ai familiei, în condiții optime, spuneam, pe o cale cinstită și dreaptă, pentru binele vostru suprem, din toate punctele de vedere, astfel încât să fiți în armonie totală și permanentă, în echilibru, cu toate persoanele și cu întreg universul. Da. Și-a făcut? Bun. Cât la sută avea energia sufletului și cât la sută are acum? Cât avea la început? Te uiți? 100%. La început? De până să începem sesiunea acum? Nu este nicio diferență, da, 100% ambele. Wow, dar n-am mai întâlnit până acum așa ceva, de asta tot întreb. Adică 90 ceva, dar 100% n-am mai întâlnit.
A lucrat foarte mult, spune spiritul ei. A ajutat-o și radiestezia? Foarte mult. Păi, de asta. Așa, conștientizare cât are? 96% și îmi scade până la 95%. E foarte bine. Metabolizare are? Îi dă așa, cu indulgență, o zi. Oh. Ne minunăm și noi, dar tu. Daniela, ai ceva să spune exact așa. Ok, să ne bucurăm. Spiritul meu spune, ok, să ne bucurăm. Este de bucurat, dar am prins-o într-un moment în care câmpul inimii face minuni. Tocmai de aceea se spune în foarte multe citate: ascultă-ți inima, mai puțin rațiunea, ascultă-ți inima, mai puțin rațiunea, pentru că în momentul în care câmpul inimii este foarte dezvoltat, mai ales cum este la ea, mi arată în ghilimele, de îndrăgostire, câmpul inimii acum o ține frecvențial foarte sus. Tocmai de aceea, în momentul în care ești îndrăgostit, se întâmplă foarte multe miracole, foarte multe minuni. De ce? Pentru că mi-arată câmpul inimii care extompează foarte multe emoții negative, extompează foarte multe trăiri nebenefice. Acum lumea e ei. Să ne imaginăm cum am arătat noi dacă am fi permanent în această frecvență. Și nu e vorba că să iubim o persoană sau un loc sau ceva. Să iubim așa în fiecare zi ceva sau pe cineva. Să ne pune spiritul că tocmai ăsta e tipsul, că nu putem să facem lucrul ăsta decât atunci. Dacă avem o motivație corectă. Da. Că așa zice, ați putea foarte frumos, cum vă spun de atâta timp, să vă uitați în oglindă, să vă îndrăgostiți de voi. De ce nu o faceți? Că la majoritatea nu vă place de voi. Păi da, că avem defecte. Ba așa, ba așa. Deci ăsta este secretul, vorbim cât mai mult și din ce în ce mai mult în oglindă, pentru că eu am practicat lucrul ăsta, vorbind cu mine, cu corpul meu, cu mine personal. Iată care e cauza, da. Da, acum înțelegem. Deci asta este de fapt secretul. Acum îmi întreb spiritul, Amalia, prin tine. Ăsta este secretul pentru care suntem și putem fi mereu din ce în ce mai frecvențial înalți. Este unul din secrete care pentru tine a funcționat magic. E bine. Eu zic că funcționează pentru noi toți, dar... Mai este și vreun alt secret sau o altă tehnică pe care am putea să o urmăm, să o facem? Ca să ne menținem vibrația înaltă, zici? Da. Așa. Dar în moment, una la mână zice să crezi în puterea ta și a doua la mână să închizi ochii și să vizualizezi exact cu miros, cu tactil, cu gust, cu absolut tot ceea ce vrei să se întâmple. Și e ca și când în momentul ăla ai trimis scrisoare în univers și aștepți să primești răspunsul. Să se materializeze. Asta înseamnă și detașarea. Care este puterea mea de manifestare a intențiilor mentale? Mi-arată 89%. Pot să ridic la 100%? Momentan nu. Okay. Ce aș putea face ca să o ridic la 100%? Hei, ușor, nu te grăbi. Să nu te mai grăbești. Ești prea pretențioasă, cum să ajungi la 100%? Așa repede. Bine, nu e imposibil, dar... Da, știu că nu e imposibil, nu este. Nu este imposibil și o să reușești și chestia asta, dar momentan spune că este bine pentru tine așa. Mulțumesc, accept, primesc. Sunt răbdător. Toate părțile din corpul tău e necesar să conlucreze pentru a ajunge la nivelul ăsta, știi cum e? Să fie toate pe același nivel ca să nu te dezechilibrezi, să nu te bulversezi. O să reușești, dar nu atât de repede pe cât ți-ai propus tu. Să nu ai așteptări. Okay. Sunt ok. Mulțumesc. Mulțumesc, spiritul meu. Mulțumesc, Amalia. Cu drag. Gata?
Da. Amalia, mai spune-mi, te rog frumos, eu vorbesc cu spiritul meu frecvent. Spune-mi dacă într-adevăr mă aude sau primesc răspunsuri, nu știu cum să interpretez răspunsurile de la el. Se simte poate jignit acum. Exact, a ținut cu mâna de piept și a zis, mă simt jignit acum. Îmi pare rău, știu că glumești, te rog, spune. Mintea cere multe întrebări, Amalia, multe. Mintea nu e încrezătoare în ce faceți. Voi trei comunicați foarte bine, și tu ca fizic, ca minte conștientă, și cu partea subliminală și cu spiritul comunicați foarte, foarte bine. Okay. Decât că de cele mai multe ori tu pui întrebarea și e ca și când aștept să-ți dea răspunsul atunci pe loc. Și câteodată mi-arată că te testează să vadă cât stai să aștepți răspunsul. Acum să nu mă lase prea mult. Dar de fiecare dată mi-arată că îți răspunde și tu captezi de fiecare dată răspunsul, decât că îmi spune că de cele mai multe ori nu e răspunsul pe care ți-l dorești tu. Și e ca și când nu le iei în seamă. Ok. Ba mai mult de atât, îmi arată de multe ori cum te duci și ceri confirmare și prin pendul. Faci asta des? Mai fac des, dar o mai facem. Mi-arată că o facem. Da, fac des. Nu des, dar fac întrebări. Eu întreb. E benefic, nu e benefic? Da. Mintea are nevoie de dovezi concrete, sigur că da, asta e, trăim în corpul ăsta, n-avem ce face. Sunt situații când nu întreb, tocmai pentru că știu că aș putea influența mental să-mi dea răspunsul de da sau de nu pentru mine și atunci las. Răspunsul pe care l-ai vrea tu, nu? Da. Ori eu rog pe cineva să măsoare ca să nu influențez, pentru că probabil am senzația că aș influența pendulul dacă sunt prea implicată emoțional în anumite situații. Dar îmi spune că de cele mai multe ori răspunsul care îl primești este fix care ți l-a dat el. Am încredere în măsurătorile mele. Cât la sută i-au dat rezultate beneficii măsurătorile, Amalia? Adică corecte, pardon. Corecte. 99%. 90? 99. De obicei măsurătorile se fac, voi știți asta, într-o stare de echilibru. Faceți niște respirații, faceți niște... Împământare, da, după împământarea, conexiunea așa, vă centrați bine ca să fiți neutre, să nu influențați mental. Ăsta e secretul, ca să iasă măsurătorile corecte, nu? Da. Bine. Bun. Mai aveți ceva de spus? Păi, cred că am atins punctele pe care... Punctele esențiale. Le-am comunicat, da. Ne dai acceptul de publicare, Daniela? Da. Mulțumim. Atunci închidem aici, da? Da. Da.